mulți ani, paharul sus, la mulți ani, că mi dragi ne l-au pus, la mulți ani, la mulți ani cu sănătate și de rău să fiți departe. La mulți ani cu sănătate și de rău să fiți departe. Regal folcloric cu Paul Surugiu Fuego și Junii Sibiului la TVR2. Nu ratați o sărbătoare a muzicii autentice cu surprize, emoții, voie bună și invitați de seamă numai la TVR2. Fuego a pregătit o călătorie folclorică prin toate zonele țării cu duete inedite, alături de ansamblul folcloric Cindrelul Junii Sibiului, care celebrează 80 de ani de existență. Pe 15 august, mare e sărbătoarea, mare e bucuria. În cea mai frumoasă zi de vară, oamenii vin la Constanța pentru o paradă spectaculoasă, întâlniri și amintiri care se păstrează o viață. De ziua Marinei, evenimentele și emoțiile vin în valuri. În direct la Televiziunea Română. TVR, Televiziunea Românilor. Viața nu-i ca în filme. Ce bine! Te mai trezeai urmărit de mafie când tu voiai ne știe în ce capcane mai cădeai. Și ce vedete îți dădeau întâlnire. De asta ai tu nevoie vara.
Hai să fim serioși, că-s destule comedii. Vara, filmul-i film și viața-i viață. Please don't be silly. O trăiești cum vrei, vezi ce-ți place. Oh, you were listening. Filmele sunt la locul lor. Te așteaptă la televiziunea română. You're gonna come after the thing that you love. All right? All right. When you dance, you're charming and you're gentle. Cele mai noi canale TV ale televiziunii române, TVR Sport, TVR Cultural, TVR Folklor, sunt acum în toate rețelele de cablu digital, dar și pe cablu analogic și antenă satelit. Vezi toate datele lor de recepție pe pagina de internet tvr.ro/date-recepție. Doamnelor, domnilor, bună seara! Șefa secției ATI din Spitalul Sfântul